promis anii trecuți, campania Verde pentru biciclete, noi o vedem desfășurată pe mai mulți ani și anul 2010 va continua un proiect și o campanie care au avut foarte mare răsunet în rândul publicului. Și atunci, văzând că prognozele meteo pentru perioada care vine sunt bune, ne-am gândit că ar fi cazul să lansăm campania pe 2010. Și ideea anului 2010 este că încercăm să adunăm forțe proaspete care să ne ajute în propagarea acestei idei a mersului pe biciclete în cât mai multe medii, către cât mai mulți oameni și să facem cât mai mulți adepți. Și anul acesta vom apela la angajatorii din Timișoara printr-un program special dedicat lor, se va numi Angajator pe două roți. Și vom încerca să-i convingem și pe câțiva dintre ei am convins deja să doneze biciclete angajaților care vor să le folosească pentru a se deplasa zilnic. O altă idee este să încercăm să ne creăm adepți și coordonatori de campanie în școlile din Timișoara și acest proiect se va numi Combatanți pe două roți. Deci ca să putem promova ideea asta cât mai mult și către cât mai mulți oameni, apelăm la aceste două programe. Calendarul pe anul ăsta va fi destul de intens și o să-i las pe colegii mei să vi-l prezinte și împreună cu detaliile despre fiecare dintre proiecte și despre fiecare dintre evenimente.